Gata. Contul principal ce mi-a luat bani pentru autoclicker, dar eram într-o formă de aia maximă, știi, de și eu 15 click-uri pe secund și aveam și ping 2. Ah. Să zicea că aveam autoclicker, ci că dacă mă cauți într-o calculator, măcar nu știu cum să bag autoclicker. Să mă rog, măcar nu știu cum să scrie. Adică, bă, da, știu cum să scrie. Nu știu cum să deschide. Nici nu știu dacă e program. Vrei să mă spectatezi? Vrei să mă spectatezi? Dar încă ți-ai început. 1864 sunt 24. Ce de bă, ce de mă cu pumnul? Să aibă în câți? 24. La filmez acum. Ciclul ăsta. A, mă, intră și tu aici acum. Intru, frate, intru. Apoi peste un minut. Nu, n-am zis că intru, am zis că deja eram în meci. A, aceea am să spun. Deci n-ai vrut să mă spectatezi aici, nici măcar 20 secunde n-ai vrut să mă spectatezi. Ce om, bă. Ia, slash-l. Nu vezi, sunt confuz. Aici în chat, aici nu vezi ce scrie băieții, sunt goofy, scuze de atunci. Stai, goofy. Sunt cu Sunt scuze de goofy, atât. frate. Mă, frate, joc prea bine cu Rose-Spec-ul, adică prind double-uri cu Rose-Spec-ul. Na, la el. Na. Taci că am simțit-o pe asta, am simțit pe pielea mea. Am simțit și o tremur pe pielea mea. Ce ți-am făcut acolo? Uite, acum Pe Spain. să laud de la prieteni. Vezi că... Da, cine a fost Ia stai, eu filmez măcar. Stai să văd. Eu. Da. Ia, stai. Gata. Ah, ok, ok. Tiger are hackuri. A fost acolo puțin black screen, dar nu contează. Tiger are hackuri. Și dacă nu știați, sunt cu Dragon Confirm. Tiger are hackuri. Am hackuri. Am toate hackurile. Am Huzuni, am Kaufland. Toate hackurile întâlnite de lume. Toate. Unul nu lipsește. Chiar le știu și numele, adică să nu mă întrebi. Am și de-alea. Killa Aura. Am de-alea. Da. Am și Farce Field. Am de toate. Și Skill Aura și Antic Aimbot. Corect. Antic Aimbot. Să fac ce aia. Antic Neighbor. Doamne. Antic. Săracul cârpar ce s-a panicat. Asta e să mai mult la panică. Antic Neighbor. S-a panicat, i-am dat unui cârpar cu o săgeată pe Demon's Breeze. Păi s-a speriat și a început să sprinteze, nu știu ce făceai acolo. Hai pe 1864 dacă vrei. Stai, frățică, că Dragu joacă. Dragu nu risipește win-urile. A, ești în meci. Da, frate. Dacă nu te spectatezi. Sabia de stone. Eu acum am luat random. Că acum joc pe o mapă de-astea care în viața mea nu mă joc pe ea. Da. Mă jur. Da, joc pe... Ți-ai mă o cască, mă, frate, o cască, parcă se găseau ușor căștile. Bă, dăm 3 FNS-uri. Asta, Green Grass, bă, da, am mai jucat pe asta, că nu mi-a luat ruta bună. Yes, măcar rod. Ai rută pe Green Grass, mă? Nu, eu iau de fiecare dată în vest, cu un double tier 2. Combinat cu un tier 1. Și mereu, eu acolo iau o sabie, îi bat pe toți, easy. Aș câștiga, de 2 ori am câștigat pe mapa aia. Și de 2 ori am și jucat pe ea. Mă, nu știu, rost pe cuprind double-ul, nu știu de ce. Textura de ping, ce naiba. Textura de ping. Textura de ping. Asta e textura de ping. Cum se numește textura? Tiger joacă bine? Da. Stai. Rost pe Textura de ping, am asta să mai audă. textura de ping. Asta e titlul, textura de ping. Dacă îmi și iese, da, mai suntem 6 de ce mi iese. Bă, frate, vreau și eu să mă bag cu cineva un timp de 2 ori, merge. Acum vezi când te pas cu un pac, te omoară. Ei mă omoară. Nu mă bag cu nimeni. Uite pe aia, se bate acolo, liniștiți. Bă, eu prin numai triple hit, n-ai văzut și el te bateam la 1 bun. Uite ușa asta. Easy. Până așa, pac așa. Până așa, pac așa. Dacă n-ai fi prins hituri, ai fi fost mai egal la 1 bun. Dar tu acum, frate, ce să scap de tine, frate, prins mai hituri. Are ghosting, hai să nu dau un lag. Acum vezi să te bate. Ești mai așa de... Hai, lasă-mă că ai... Bă, ce am Vezi. făcut, frate? De ce mi s-a închis ușa aici?
vina ta, bă. Da. O să ai pe aici. Asta e și prima încercare, nu știu dacă mi-este, dacă nu. Ia-te pe ăsta, bă. Filmezi, mă? Da. Oh. Triple turile. Textură de ping. Uite timul de Numele 3. episodului. Uite primul de 3 și o scârpă. Nici armură n-am pe mine. Am aruncat să vedea rând, dar nu-mi pasă. România. Unul venând de mi-a învățat, asta e prea easy. Vreau și eu un timp de 2 ceva. Ia câte kill 2 kill-uri, cred, da. Acum vine un tine 2 pe tine, ți-e easy. Nu, că mai sunt eu 1v1 de mine. Bă, și am făcut odată 17 kill-uri pe arenă de 24, dar nu știu când. Nici n-am realizat. Și am dat odată de bug, știi? Am făcut 17 kill-uri pe arenă de 24. Șmecheros. Șmecheros, tu băiat rău. Cum ar fi să fac 23 de kill-uri pe arenă de 24? Bravo. Te crezi? Și să-mi dau o săgeată de aia în sus, să-mi dau și o kill. Să am 34, să am Te crezi? 24. Mi se pare că sunt pe Quake Pro, dar 105. Bă, câți joci? Bă, câți Oh joci? my god. Ah, ăsta e cliparul ăla care s-a speriat de săgeata mea. De atunci, ia, hai. Bă, câți joci, mă, cu fuz? 105, fă. Hai, Slader. Ha, dă-i cârpare, dă-i. Hai să bag Golden Apple ca să-l oftic. Mă, frate, Hai, că m-am plictisit deja. Mi-am fin... Oh, băi, FNS-uri, hai că nu m-am plictisit. Nu mai merge ultima folosire, am uitat. Uite-l, bă, cârpare, ușor. Hai să-l bat așa normal. Mă bate. Mă bat cârparii, așa am ajuns. Ușor, ușor, că nu mă bați tu. Tiger. Mm. Am pus de 5 cască de later și a venit un 3 pe mine cu toți full 5, știi? Am bătut un 3 acum, eu aștept să vină și aici. Bravo. Deci, outro meu, zici și tu, pa, bă. Eu zic pa, tu, ce zici? Mi-ai ciudat puțin choke point ăsta. Zi-mă și tu, pa. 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 Pup.